Mirabela Dauer, una dintre cele mai iubite și respectate artiste ale epocii de aur, continuă să fie un nume de referință în muzica românească, chiar și la vârsta de 77 de ani. De-a lungul decadelor, vocea sa a răsunat în numeroase piese devenite adevărate hituri, scrise de compozitori de renume. Într-o seară de duminică, artista a oferit un spectacol memorabil într-o locație celebră din București, alături de un colaborator deosebit și prieten drag, Raul, căruia i-a făcut o prezentare emoționantă pe scenă. Raul nu este doar colegul ei de scenă, ci și compozitorul care a creat o mulțime de piese celebre. Mirabela Dauer l-a descris pe Raul cu multă afecțiune, spunând că îl vede ca pe un copil al ei, având o relație extraordinară cu el la acest eveniment special. Artista a ales să vorbească cu multă căldură și recunoștință despre omul care a marcat cariera și viața personală. În plus, Mirabela Dauer a lansat o carte scrisă de Raul, intitulată sugestiv Prin ochii sufletului meu, care povestește momente din viața și cariera sa. Lansarea cărții a avut loc miercuri seara, la Cercul Militar din București, într-o atmosferă plină de emoție și apreciere din partea prietenilor și colegilor de breaslă. Mirabela a mărturisit cu lacrimi în ochi că Raul a depus o muncă de Sisif pentru a scrie această carte despre viața sa, în care au fost depuse atât amintiri plăcute, cât și dureroase. I-a spus că acest proiect a fost o provocare, dar totodată o sursă de vindecare pentru ea, iar cartea a adus în prim plan nu doar momentele de succes, dar și perioadele dificile din viața sa. Artista a adăugat că, deși a ajuns la o vârstă înaintată, își păstrează dragostea pentru muzică și admiratorii săi, iar Raul a fost un sprijin constant, aproape ca un fiu pentru ea.